Alexandru Pițurcă și Gabriel Țuțu au fost eliberați noaptea trecută. Judecătorii Tribunalului București au respins cererea DNA de arestare preventivă pentru 30 de zile în dosarul măștilor achiziționate pentru Ministerul Apărării. Astăzi, fostul selecționer al României, fiul său și directorul companiei Romarm au ajuns la secțiile de poliție la care au fost arondați pentru a afla condițiile pe care trebuie să le îndeplinească după ce au fost plasați sub control judiciar. De vânzarea produselor s-a ocupat o firmă care putea să facă această afacere, nu firma noastră. Fraților, eu am băgat bani în firma lui Alex, Alex s-a ocupat și am trăit cu sufletul la gură până mi-au revenit banii. Eu am plătit, am trimis bani în firmă la Alex, Alex a plătit în China, direct în bancă, banii pentru produsele respective. Și eu nu n-a intermediat nimic. Ce care a fost concret rolul?